Te poți considera om de succes dacă ești bolnav, dar dacă ești în depresie, dar dacă ești nefericit. Omul nu are nevoie de 3 mese și 2 gustări. Sunt pentru sportivii de performanță, sunt pentru copii în creștere. Vă rog să mă iertați, dar nu avem nevoie. Nu avem nevoie de desert în fiecare zi. Nu avem nevoie de ceva dulce în fiecare zi. Nu avem nevoie de nu știu câte fructe într-o zi. Scoțând laptele, dintr-o dată s-a aplatizat burtica, n-au mai avut disconfortul abdominal, digestia a fost mai bună. Un smoothie în care introduce afine, care sunt în top 3 cele mai bune alimente ever, afinele. Noi avem 3 sertare congelator, toate pline cu afine. Ce îi îmbolnăvește mai mult pe oameni? Să le punem într-o soluție în care să scoatem aceste pesticide. Sunt soluții gata făcute. Sunt eficiente? Absolut, da. De ce se îmbolnăvesc copiii de cancer? De ce se întâmplă? E posibil ca aceste alimente să fie parte din factor determinant? Cu siguranță, da. Dacă ați avea de ales între carnea de la bunici și vegetalele care sunt astăzi în comerț, ce ați alege? Studiind nutriția, am ajuns la concluzia că, de fapt, noi demonstrăm acum prin studii științifice ceea ce bătrânii, bunicii și străbunicii noștri știau de când lumea. Omul de astăzi, suprastimulat, are nevoie de 3 minute în care pur și simplu stai. M-aș bucura dacă asta rămâne din această emisiune, ar fi minunat. Emisiune susținută de Hills Development, dezvoltatorul cu peste 10.000 de locuințe construite în București. Uite cum ne-a educat societatea să ne măsurăm succesul. E incredibil. Dicționarul Oxford susține că succes înseamnă atingerea unui scop sau unui cel, obținerea de faimă, avere sau statut social. Dar dincolo de definiție, oamenii cred că succes înseamnă carieră, faimă și bani. Te poți considera om de succes dacă ești bolnav, dar dacă ești în depresie, dar dacă ești nefericit. Poți să te bucuri de succes când familia ta nu e bine? Te poți bucura atunci când n-ai timp de nimic și doar muncești? Păi și atunci ce succes e ăla? Cea mai mare temere a noastră nu ar trebui să fie de eșec, ci de a avea succes în lucruri care nu contează cu adevărat. Păi și ce contează cu adevărat? Atingerea unui scop, cum spunea și dicționarul, înseamnă intenție personală. Deci, succesul nu poate fi niciodată pentru toți la fel. Ține de sistemul de valori al fiecărui individ, de prioritățile pe care fiecare om le are în viața lui. Ceea ce urăște cel mai mult turma este un om care gândește diferit. Ea nu urăște atât de mult opinia lui în sine, ci îndrăzneala acelui individ de a avea curajul să gândească singur, să fie diferit. Exact ceea ce turma nu știe să facă, ne spune Schopenhauer. Deci, succes nu ar trebui să fie ceva ce ne impun alții. Nu ar trebui să fie un standard stabilit de alții. Îți propun să avem îndrăzneala să redefinim succesul fiecare dintre noi. Am putea începe cu sănătatea fizică, apoi să adăugăm sănătatea mentală, familie, relații de calitate, viață spirituală, timp liber. Plus cele 3, carieră, faimă și bani. Tu ce ai scoate din listă și ce ai adăuga la succes? Trăiește fiecare zi ca și când ar fi ultima. Învață în fiecare zi ca și când ai trăi pentru totdeauna, spunea Gandhi. Nu uita, succesul tău este definit de prioritățile tale, de ceea ce e important pentru tine. Doar tu poți să hotărăști asta. Pe măsură ce îmbătrânești, vei descoperi că ai 2 mâini. Una pentru a te ajuta pe tine, iar cealaltă pentru a ajuta pe ceilalți. Deci am înțeles că obiectivele noastre nu ar trebui să fie niciodată egoiste, ci trebuie să implice și pe cei din jurul nostru. Rămâi aici pentru a afla cum putem avea grijă de noi pentru a ne bucura cu adevărat de succes. Te aștept să interacționăm. Am bucuria să-i spun bun venit astăzi doamnei Lavinia Bratu. Bine ați venit! Mulțumesc pentru invitație. Bine v-am găsit. Sunteți biolog și sunteți și conferențiar universitar doctor. Dar totuși aveți mult mai multe studii. De ce ați făcut atât de multe studii? Acum când ați spus sunteți biolog, mi-am adus aminte că facultatea de biologie, prima pe care am terminat-o, mi-a adus așa aproape de viață. Țin minte că primul an îmi era teamă să calc firul de iarbă, știind câtă viață se ascunde acolo. Da, am făcut școli pentru că cumva a fost pentru mine un mecanism de apărare, un mecanism de integrare a ceea ce mi se întâmplă, să mai fac o școală, să mai scriu o carte. Însă partea de nutriție și psihologie sunt descoperite, ca să spun așa, în urmă cu 18 ani. S-a născut copila mea, Saskia. Am plinit 18 ani acum o lună. La mulți ani. Mulțumesc. Însă a venit cu o provocare, un copil cu sindrom Down, în care medicina nu m-a ajutat prea mult și atunci am început să caut, cum pot eu să-mi ajut copilul să fie bine, să se dezvolte
Și așa am pornit spre partea de cunoaștere a nutriției, înțelegând că cumva Hipocrate ne-a lăsat acest mesaj, hrana să vă fie medicament. Acum predau la Facultatea de Nutriție și Dietetică în cadrul Universității din Timișoara, dar atunci nu era această școală. Am accesat mai multe cursuri în Statele Unite, tot ce se putea pe partea de terapii complementare și alternative în România, fitoterapie, și s-au completat cumva, adică nu e nimic întâmplător, toate ne vin cu un scop. Ajutând-o pe Saskia să se dezvolte, care este un copil diferit, însă cântă la pian, joacă tenis, înnoată, slavă lui Dumnezeu pentru toate realizările ei, ajutând-o pe ea să se dezvolte prin parte de nutriție, am început să ajut și oamenii în general, căutând în continuare să-mi găsesc un scop și un sens în direcția aceasta. Practicând nutriția, după foarte puțin timp, la un an jumătate, mi-am dat seama că eu de fapt nu o să pot să ajut oamenii dacă nu o să înțeleg psihologia din spatele acțiunilor lor. Și astfel am urmat Facultatea de Psihologie, care m-a ajutat și în relația cu copila mea, nu? Să dezvolt niște virtuți de care aveam nevoie, ca și răbdarea, una dintre primele în baseline. Și mai apoi, completând partea de nutriție cu psihologie, am ajuns să predau la Universitatea de Medicină, la Catedra de Psihologie, Departamentul de Neuroștiințe. Nu cred că e nimic întâmplător când ne vin provocări în viață, așa cum a fost pentru mine o provocare să accept și să înțeleg că copila mea va fi diferită și acceptarea este primul lucru, ca mai apoi să pot să lupt cu tot ceea ce am de luptat ca ea să se integreze și să fie bine. De fapt, dacă nu ne blocăm în aceste episoade pe care viața ni le trimite, pentru că toți avem provocări, putem să dezvoltăm mai departe în viețile noastre și putem să aducem o valoare și celor din jurul nostru. Așa e povestea mea pe scurt legată de ce nutriție, de ce psihologie și de ce în continuare biocercetare în creierul, în cunoașterea de sine, omul în general pentru mine. Am ajuns să mă apropii de ce înseamnă ulterior fitoterapie și să devin fitoterapeut, lucru pe care nu l-aș pune în prim plan acum, pentru că sunt oameni extraordinari care fac asta în România, însă sunt foarte aproape de ce înseamnă plante și mâncarea integrală în ceea ce înseamnă stare de sănătate, o cogniție bună sau o aliniere interioară bună, dacă vreți. Nu doar în plan biosocial, ci biopsihosocial și mai departe spiritual. Cum poate un om care a făcut totuși medicina să fie atât de deschis la, medicină alternativă, la fitoterapie, la alte lucruri care sunt conexe? Noi nu suntem doar un corp fizic, e o inteligență a fizicului pe care trebuie să o dezvoltăm, să știm să dormim, să mâncăm, să ne antrenăm, să fim flexibili, dar mai există și o inteligență emoțională care ne apropie de noi, să ne cunoaștem pe noi, să știm ce emoții trăim în corp și ce înseamnă, ce semnificații au și apoi și în ceilalți să vedem lucrurile acestea. Există o inteligență mentală pe care o dezvoltăm în toată școala pe care o practicăm fiecare dintre noi, dar mai există o latură, aceasta asistemică, spirituală. Poate că aceasta de aici vine deschiderea, pentru că cred foarte tare că suntem parte de suflet care are nevoie să fie hrănit și crescut în această viață. Poate că aceasta este, nu știu să răspund altfel. Spuneați că ar trebui să ne alimentăm așa cum o făceau bunicii noștri. Da, ce simplitate! Vedeți, eu cred foarte tare că trăim într-o cultură cumva a exteriorității, o cultură nu de bună calitate, în care omul este îndreptat spre plăcere imediată, căutăm plăcerea imediată, o cultură senzorială, dacă vreți, și acest lucru ne abate, ca să spun așa, din misiunea pe care o avem noi în relațiile cu părinții noștri, copiii noștri, colegii, prietenii, cu lumea, cu creația, dacă vreți. De asemenea, este cea care ne oprește în dezvoltarea virtuților și o să vă întrebați poate ce legătură au virtuțile cu mâncarea. Și o să vă spun că este foarte important să înțelegem că simplitatea construită la nivel de gust, căutarea pe care o avem la nivel de gust, de fapt ne structurează mai departe în toate ariile pe care le-am menționat, noi ca și oameni. Omul are nevoie să se bucure, dar nu să caute plăcerea frenetic. Pentru că noi dobândim aici virtuțile, calitățile noastre printr-o strădanie, prin acea voință care are nevoie să fie integrată, dacă vreți. Simplitatea vine din legătura pe care
Poate că am pierdut-o, am uitat-o și avem nevoie să o recalibrăm cu creația, cu natura, cu tot ce înseamnă mediu, cu aceste terapii, le spun eu, gratuite. Omul uită că poate să facă niște terapii extrem de benefice și gratuite, cum ar fi expunerea la soare. Și eu tot spun lucrul acesta, stați câteva minute dimineața cu ochii în soare sau la soare pentru tot ce înseamnă startare la nivel endocrin, la nivel de tot ce se întâmplă în biochimia noastră. A trebuit să vină Andrew Huberman de la Stanford acum de curând, acum câteva luni, să spună că este demonstrat științific că 5 minute cu ochii în soare dimineața, de fapt, ne și calibrează și la nivel de vitamina D, dar sunt lucruri pe care noi le făceam firesc, apropo de simplitate. Plimbatul în natură este o terapie să-ți liniștești mintea. Avem un sistem nervos un creier care se construiește prin stimulare, de acord. Și există niște fereste de neuroplasticitate în evoluția noastră și avem nevoie de informație și stimulare. Însă este uimitor să înțelegem că sistemul nostru nervos se calibrează și neuroplasticitatea are loc și atunci când stăm liniștiți. Și unul dintre cele mai grele exerciții pe care în continuare mă provoacă și pe mine, recunosc, dar provoacă oamenii cu care lucrez, este să stea câteva minute în liniște. Să nu facă nimic. Să nu faci nimic. Întreb oamenii, cât timp ai stat cu tine astăzi? Păi, nu știu, m-am uitat la un serial, se pune... Nu, că ăsta intră din cultura de slabă calitate, pentru că dacă te uiți la un serial, ești stimulat permanent, avem atâtea și atâtea internetul, e o cultură, până la urmă, de mai puțin bună calitate, nu vreau să spun altfel. Dar de ce căutăm să ne stimulăm în permanență creierul? Există, vorbim acum în psihologie de această metacogniție, cumva atenția. Noi toată atenția noastră este smulsă efectiv în exteriorul nostru. Permanent suntem, ne uităm pe telefon, vedem o reclamă, auzim. Deci cumva atenția aceasta smulsă în exteriorul nostru, de fapt, ne scade din capacitatea de a menține atenția și a asculta atunci când ești într-o situație. Noi mai știm să ascultăm până să fim atenți, avem nevoie, pe lângă atenție, când vrem să dăm o informație, avem nevoie să-l ascultăm pe celălalt. Dar noi avem un dialog interior, avem nevoie de stimulare și sunt studii făcute vis-a-vis de cum se dezvoltă creierul acum în era digitală și câtă nevoie avem de liniștire și de introspecție și de contemplație și de uimire, dacă vreți, că mă duc înapoi în creație. Deci cumva statul la lumină, mersul pe jos, faptul că mângâiem un animal, faptul că asta spune și Jordan Peterson în 12 reguli de viață și foarte frumos, faptul că ne lăsăm îmbrățișați, faptul că suntem recunoscători. Astea sunt niște practici care ne schimbă la nivel cognitiv, schimbă chimia din creierul nostru. Și sunt gratis. De ce nu le-am face? Că sunt super la îndemâna fiecare dintre noi. Dar știți că v-am întrebat la început dacă mai putem să ne alimentăm precum bunicii. Și mi-ați spus o grămadă de lucruri care n-au treabă cu alimentația, ceea ce mă duce cu gândul la faptul că puneți foarte mare accent pe stilul de viață al bunicilor și nu neapărat doar pe alimentație. Categoric pe cunoașterea noastră. Noi știm atât de multe lucruri în nutriție. Să nu uităm că avem mii de diete, avem cele mai bune vândute cărți din lume sunt legate de nutriție și de slăbit și de mâncare. Și că, când vorbim despre mâncare, este un domeniu intruziv, pentru că intri în plăcerile. Eu îți spun ție despre cum ar trebui și tu ești cumva afectat și deturnat, pentru că plăcerile tale, obiceiurile tale. Nu e ușor să facem aici o schimbare. Și de asta oamenii sunt foarte interesați. Da, categoric. Cunoștințele sunt foarte multe. Dar cât aplicăm din ceea ce cunoaștem? Simplitatea înseamnă să te duci, de exemplu, într-un loc de unde poți să-ți alimentezi și să te gândești ce aveau bunicii în cămara ta. Și să-ți pui o amintire cum arăta cămara și ce erau acolo. Erau cartofi, morcovi, erau prune uscate, erau nuci, era fasole, era un ulei presat la rece. Asta înseamnă simplitate. Nu ne-am dezvoltat atât de mult încât să schimbăm radical alimentația, gândindu-ne cum s-a schimbat ADN-ul nostru în timp, adică foarte puțin. Chiar ne putem gândi că suntem adaptați să mâncăm o hrană procesată și chimizată și organoleptizată din ultima perioadă de timp. Mai ales în 100 de ani nu se putea întâmpla prea mult. Categoric nu. Adică putem să ne uităm un pic, avem un nivel de conștiință, suntem răsfățați, cred că suntem cea mai răsfățată generație de până acum, la nivelul la care a evoluat medicina și tot ceea ce ne înconjoară, da? Să profităm de lucrurile acestea, dar să nu ne lăsăm păcăliți cumva și deturnați, aș spune, de ce înseamnă o hrană procesată. Să mergem cu bunica la cumpărături de mână, să ne imaginăm că avem pe bunica de mână la cumpărături și ce ar pune bunica în coș. N-ar pune chestiuni pe care nu le cunoaște. N-ar pune chestiuni înșelătoare, doar că
ne provoacă. Ar pune morcovi, ar pune acele rădăcinoase, leguminoase, lucruri simple. Și aici poate că e un moment bun să vă spun cum văd eu această clasificare foarte simplă și luați m-aș bucura dacă asta rămâne din această emisiune, ar fi minunat. Nu este clasificarea mea, este clasificarea făcută de George Skrinis, cel care a inventat termenul de nutriționism. Și el spune așa: imaginați-vă piramida alimentară, o cunoaștem toți cei care suntem pasionați de nutriție, imaginați-vă piramida alimentară împărțită în două, efectiv. O parte și a doua, o parte din piramida alimentară care să conțină tot ceea ce omul a creat în ultimul timp. Organoleptizat, industria chimică, mii și zeci de mii de substanțe chimice. Ca să vă fie mai ușor, imaginați-vă ce găsiți într-o benzinărie când intrați la drum. Acum sunt și câteva elemente sănătoase introduse, dar dacă nu, totul este acolo chimic, da? Totul este îmbunătățit chimic. Cealaltă parte a piramidei este cea care se dezvoltă la fel ca și noi, în creația aceasta, în legătură cu soarele, cu pământul, cu ploaia, cu vântul, cu tot ceea ce ne înconjoară și are elemente comune cu omul. De foarte multe ori, atunci când vorbesc în conferințe, oamenii mă întreabă: bine, și carnea unde e? Bine, și laptele unde e? Și proteina de origine animală este la fel. Și într-o parte, dacă ne gândim la o carne crescută industrial, intensificată, cu tot ce are informația de la hormoni și toate, nu vreau să le enumăr aici, că vreau să punem lumina pe cele bune, și partea cealaltă, animale crescute la țară, așa cum creșteau găinile în curte, așa cum creșteau animalele într-un firesc, dacă vreți. Aici apare diferențierea. Cu ce mă hrănesc eu? Cu o hrană procesată dintr-o parte a piramidei sau din cealaltă? Odată cineva mi-a spus: Doamnă, dar și aceasta este comestibilă. De acord, dar asta s-ar putea să mă deturneze la nivel de, vedeți, vorbim de monoglutamat de sodiu, care este o neurotoxină, vorbim de aditivi care la majoritatea li se specifică ar fi bine copiii până în 3 ani să nu consume sau femeile însărcinate. Păi bun, dacă cantitatea aceasta le face răul lor, înseamnă că și pentru noi adusă în discuție, în corp, în hrană. Prin acumulare. Cu siguranță. Deci cumva imaginați-vă această piramidă și gândiți-vă de fiecare dată că undeva această hrană procesată, aditivată, ar fi bine să fie undeva la 10% din dieta unui om pentru o zi. Dacă se poate să nu depășim 20%, undeva 10-20%. În momentul în care ea devine 100%, atunci ne putem gândi la inflamații, ne putem gândi la, nu știm de ce se dezvoltă atât de mult neoplasmul și vorbim de o explozie la nivelul copiilor. De ce se îmbolnăvesc copiii de cancer? De ce se întâmplă? E posibil ca aceste alimente să fie parte din factor determinant? Cu siguranță, da. Cu siguranță, da. Asta nu mai putem contesta. Medicina are nevoie să fie fair cumva, adică să ne uităm. Piramida, hrană procesată, organoleptizată, chimizată, să nu uităm că sunt mii de ingineri chimiști care prepară substanțe care să ne facă plăcere, să ne țină agățați, să ne dorim aceeași hrană, sau hrana simplă, integrală, naturală pe care am avut-o și pe care, cumva, repet, are o oglindire în sistemul nostru. Avem aceleași elemente. Vorbesc despre bunici, că există o controversă aici. Unii spun: domne, lactatele sunt bune, alții nu sunt bune. Că noi nu trebuie să ne hrănim cu lactate. Bunicii noștri totuși au făcut-o. Vai, nu mă provocați acum să vorbesc, pentru că e așa un subiect, haideți să-l iau pas cu pas. Când am învățat despre nutriție, bineînțeles că am citit Colin Campbell, care are studiul China și care vine și și am rămas eu surprinsă de aceste cercetări ale profesorului din Statele Unite. Mai apoi, făcând doctoratul la agronomie, am găsit o carte scrisă de profesorul Goian, nu mai este printre noi, și cu doamna Virginia Faur, și cei doi au o carte scrisă în 96 în România, în care au aceleași cercetări legate de consumul de lapte și ce se întâmplă prin consumul de lapte. Și am fost absolut fascinată să văd că noi avem cercetători în România care au aceleași preocupări, doar că nu îi știm și nu sunt populari. Da, e adevărat. Laptele este un aliment controversat pentru că noi îl consumăm acum în această formă pe care o avem în supermarket și care... Am mers la cursul de biochimie, acum mă apăr, știți? Am fost anul trecut la cursul de biochimie a profesorului Angel de la Facultatea de Medicină ca să înțeleg mai profund nutriția și l-am auzit inclusiv pe dânsul spunând că acest lapte pasteurizat nu este benefic și nu face nimic în organism. Deci cumva vin cu argumente din medicină și v-aș spune că laptele este un aliment pe care mamiferele îl produc în primii ani de viață pentru hrănirea puiilor.
ok, noi am luat acest lapte și îl ducem mai departe, l-am avut și pe timpul bunicilor și mi-aduc aminte că un lapte cu cacao era ceva absolut minunat, doar că nu-l consumam ca și lapte în fiecare zi. Cumva nici nu aveau bunicii, străbunicii noștri mediul de păstrare a laptelui, care este extrem de perisabil, și el era foarte rapid transformat în lapte covăsât, în lapte prins, în zămătișă, cum era. Eu sunt din Hunedoara de loc și cumva era transformat procesul de fermentare, schimbă cu totul compoziția și biodisponibilitatea pentru organism. Acum, sunt persoane care se simt bine consumând lapte. Eu am această, în backup se aude o voce care spune se simt bine sau nu știu să se analizeze sau nu știu să se uite spre ei. Pentru că, de exemplu, am lucrat cu oameni care au schimbat un singur lucru. N-au mai pus lapte în cafea. Cafeaua nici nu se bea cu lapte niciodată, cumva, doar dacă e un desert sau un răsfăț. Dar scoțând laptele, dintr-o dată s-a aplatizat burtica, n-au mai avut disconfortul abdominal, digestia a fost mai bună, n-au mai fost flatulențe. Și atunci, dacă privim așa, gândiți-vă cât de mult contează în procesul. Nu trebuie să fim intoleranți la lactoză, nu trebuie să fim... putem să avem o sensibilitate. Eu spre asta aș îndemna oamenii care ne privesc acum și care consumă lapte și lactate. Oare dacă încep să fie atenți la ei, să-și pună întrebări, că oamenii nu-și mai pun întrebări, asta e un lucru care e frustrant, așa cumva, cum nu ne mai punem întrebări? Ba da, întreabă-te, cum te simți azi, cum a fost pentru tine azi, cum au fost relațiile tale, cum e viața ta, ai musai să te întrebi în fiecare zi. Și dacă te întrebi cum te simți astăzi, dacă ai scos acel lapte, s-ar putea să fie relevant ceea ce vorbim acum și întrebarea aceasta care e, repet, tăioasă. Am să vă spun o poveste. N-am consumat, când am început să studiez nutriția, n-am mai consumat proteină de origine animală, dar nu așa, eram vehementă. Și pentru că am mers într-un loc unde se produc mezeluri sau unde sunt sacrificate animalele și că dacă am avea această experiență, eu am căutat-o ca să înțeleg, cumva nu mai vrei acea hrană, zici, nu este o sursă de... După aceea m-am flexibilizat și acum mai mănânc și eu carne din când în când, însă atenție din partea aceea de piramidă de care vă spuneam. Ei bine, 7 ani de zile n-am consumat lapte și am ajuns într-o tabără la Oașa, la Mănăstirea Oașa se fac tabere de dezvoltare pentru copii care merg acolo și vreau să vă spun că la micul dejun era un lapte din acela cu smântână galbenă deasupra și mintea mea era wow, dacă o să beau ăsta o să mă doară burta, o să fiu groaznic, nu o să mă simt bine deloc după 7 ani. M-am bucurat de acel lapte, m-am bucurat de amintirea pe care am avut-o legată de acel lapte cu grăsime pe el din perioada copilăriei. Știți cum m-am simțit? Am ținut orele, n-am avut absolut nimic. Aș fi zis că mă voi deturna, că nu mă voi simți bine. Deci laptele este un produs controversat. Să-l luăm din partea de piramidă de care vă spuneam. Cel pasteurizat este de aici, n-ar trebui să fie în dieta noastră. În același timp să vedem dacă nu avem o sensibilitate, punctul 2, și în același timp să avem grijă la cantitate. Pentru că pe vremea bunicilor nu aveam cantități enorme. Era o sursă pentru toată familia acel lapte. Mămăliga fiind hrana poporului român, am căutat mult să văd care este mâncarea noastră tradițională și este mămăliga. Mămăliga din mei, nu din mălai. Așa i-aș îndemna pe cei care ne privesc să fie atenți la ei, cum se simt și cum se simt fără, să facă o încercare, că poate să au o sensibilitate și nu știu și ar fi extraordinar să descopere asta. Bunicii se tratau chiar cu iaurt de casă. În continuare este un probiotic extraordinar. Vorbim despre alimente medicament și unul dintre alimentele medicament sunt aceste probiotice, pe lângă fibre, prebiotice și alte. Am scris 2 articole, că n-a fost unul legat de alimente funcționale. Am lucrat foarte mult și toate sunt cu studii, pentru că omul încăpățânat de azi are nevoie de studii. Legat de lapte și acolo sunt foarte multe studii care vin și ne spun, inclusiv cu cum în corpul nostru acele polipeptide care sunt similare în pancreas, care poate să provoace inclusiv diabetul la copii până în 10 ani dacă consumă lapte de vacă. Dar intrăm într-o zonă care poate fi într-adevăr iritantă și deranjantă și nu aș vrea asta. Aș vrea ca oamenii să ia lucruri semnificative mici care să le dezvolte ulterior în viețile lor. Din partea de piramidă și cu atenție asupra felului în care se simt dacă consumă acest aliment. Avem nevoie de carbohidrați și de glucide, pentru că creierul nostru are nevoie de ele. Și totuși, unde este limita? Pentru că la un moment dat
Se vorbește, ok, carbohidrații, glucidele, dulcele, te duce către diabet, te duce către probleme grave de sănătate. Care este limita și cum ar trebui să abordăm? Noi suntem diferiți, fiecare are propria sa nevoie și nu există o dietă care se potrivească pentru toți, general valabilă. Cei care cred asta, nu, mai au nevoie să înțeleagă că noi suntem diferiți, metabolismul nostru e diferit, la nivel de amprente și la nivel intern suntem la fel. Carbohidrații sunt una dintre cele 3 categorii de macroelemente. Există proteina, e prima, proteos, proteină, lipide și glucide. Vorbim despre carbohidrați și nu întâmplător m-ați întrebat, pentru că noi avem această plăcere a gustului și o nevoie de dulce permanent. Totul se transformă în organismul nostru și ajunge la glucoză, care este energia la nivel mitocondrial, la nivel celular. Da, creierul se bucură și îi place dulcele, ciocolata amăruie, dar avem nevoie să înțelegem că un zahăr, de exemplu, rafinat, produsele cu zahăr rafinat nu reprezintă un carbohidrat de bună calitate. Sunt calorii goale, nu au Deci niciun e nutrient. important ce anume Categoric. aduci. Avem nevoie de carbohidrați, este o carte foarte bună pe piață acum, Revoluția glucozei, este una dintre cele mai bune cărți pe care m-am bucurat așa să văd că se întâmplă lucruri și care explică de ce este foarte important să nu consumăm carbohidrați. Înainte de carbohidrați să începem cu altceva, cu fibre. Eu cu soțul meu mereu când călătorim ne luăm morcov și nuci cu noi. De ce? Pentru că acestea au, pe lângă faptul că sunt superalimente, morcovul este alimentul pe care mămicile știu, îl dăm copiilor la formatarea microbiomului nostru după laptele de la sân. Deci dacă atunci ne formatează microbiomul, nu pot să nu mă opresc asupra morcovului acum, iertați-mă, dacă nu, atunci ne startează microbiomul și facilitează dezvoltarea bacteriilor bune, cu care avem nevoie să fim foarte bune prietene, că sunt de mult mai multe ori decât celulele noastre în organism. De ce credem noi că matur nu avem nevoie de acest morcov care, repet, vine cu niște antioxidanți, vine cu o informație, cu fibre, cu tot ceea ce înseamnă, tot ce are nevoie, prebiotice, ca să ajungem la probiotice. Cumva, înainte să consumăm un glucid, înainte să ne bucurăm de ceva dulce, avem nevoie să introducem niște fibre, avem nevoie să consumăm, de exemplu, la micul dejun proteine înainte de carbohidrați, pentru a evita această creștere, un spike glicemic despre care se tot vorbește acum în ultimul timp. Pentru că atunci când ai un spike glicemic, când introduci un glucid de bună sau mai puțin bună calitate, poate să fie și un fruct și unii dintre noi să avem un spike de glicemie. Deci un suc de fructe pe stomacul gol nu e categoric nu este o treabă bună, da, n-aș recomanda asta. La orice hotel n-aș recomanda asta, dar un smoothie, de exemplu, verde, cu fructe care nu sunt dulci, un smoothie în care introduci afine, care sunt în top 3 cele mai bune alimente ever, afinele, și vreau să vă spun că inclusiv în România, în cartea Cu ce se hrănea poporul român a lui Dimitrie Cantemir, descrierea Moldovei a lui Dimitrie Cantemir, apare nevoia de dulce a poporului român cu ce era satisfăcută cu fructe de pădure. E uimitor. Era și mierea, pentru că eram apicultori. Dar fructele de pădure care sunt, repet, în toate cărțile de pe continent sau de peste continent. Deci, cumva, e foarte important să facem o analiză, iarăși mă întorc la piramida. Piramida. Cum este? Dulcele meu, carbohidratul meu este de aici. Dacă este de aici, integral, artificial, o să-mi fac un spike de glicemie și asta ce îmi va face? Dacă dereglăm nivelul de glicemie, crește nivelul de insulină, starea noastră, gândiți-vă un copil mic, e mai aproape exemplul acesta ca să înțelegem, un copil mic când mănâncă foarte mult dulce, mămicile știu, începe să fie agitat, începe să fie deturnat, nu mai putem să ne înțelegem cu el, asta produce acel dulce. Din păcate asta se întâmplă și cu noi. Suntem mult mai conștienți și în autocontrol, dar o stare interioară nu este una bună. Nu suntem creativi, nu suntem eficienți în relații, nu suntem într-o stare bună. Și culmea este că după o oră, două, din nou ți-e foame. Pentru că crește glicemia, scade glicemia și ești într-un joc care, în final, poate să... De la glicemie pornim până la urmă discuția despre tot ce înseamnă boli inflamatoare și boli cronice în organism. De aici pornește, de la cei care, acum iarăși medici, colegi, să nu se supere pe mine, dar cumva de aici pornim. De la pancreas, de la nivelul glicemic, de la nivelul de insulină, de la felul în care noi avem receptori și integrăm carbohidratul. Pentru că ați vorbit despre medicii, colegi, ce părere aveți despre acei oncologi care îi spun bolnavului de cancer, mănâncă orice, poți să mănânci orice? Știți ce mă gândesc? Mă gândesc că ei își doresc ca acel pacient din fața lor să nu mai fie deturnat și de schimbarea la nivel alimentar.
Să știți că m-am uitat mult timp și eu așa mai câși la colegii oncologi. De ce spun asta? Cred că pentru ei este foarte important să se gândesc ca pacientul la nivel psihologic a aflat o veste cutremurătoare, să-l scoți total din felul în care trăia, să-i schimbi total dieta, ar putea fi deturnant, ar putea să-l pună pe o cale nu de vindecare. Însă, putem să ne gândim, i-am apărat, da? I-am apărat. Acum, putem să ne gândim astfel, cât la sută din dieta noastră, și am auzit un invitat spunând foarte frumos, un invitat al dumneavoastră pe care îl apreciez, domnul Văduva, spunând că 50% din vindecarea unei boli este dată de nutriție. Asta ar fi fain să înțelegem noi toți ca și medici, oamenii care lucrează în sistemul medical. Să înțeleagă că nutriția aduce niște elemente, reglează niște lucruri în organismul nostru prin mâncarea de zi cu zi. N-a spus Hipocrate întâmplător sau în necunoștință de cauză că încă avem un jurământ pe care îl rostim cei care termină medicina. Cum că hrana este medicament și medicamentul nostru hrană. Dacă ne gândim și dacă vedem astfel mâncarea, hrana de zi cu zi, ne putem gândi că 50% din ceea ce înseamnă vindecarea unei boli, avea dreptate invitatul și rezonez perfect cu asta, depinde de felul în care ne hrănim, ne hidratăm. Mâncarea nu este doar partea aceasta de ce gătim și punem în farfurie. Aici ne putem gândi la plante, la plantele medicinale, ne putem gândi la condimente, să nu uităm de condimente. Aveam acel pătrunjel tăiat, eu zic că este superalimentul nostru pe aici, pe tărâmurile noastre, că se vorbește de superalimente, sunt cărți și foarte bine facem că ne ducem în direcția aceasta, să înțelegem mai mult. Pătrunjelul acela tăiat nu lipsea din nicio supă, crud. Ei, pătrunjelul acela are foarte multă, bogată informație. Pus la final sau Pus la final, că bunicii știau. Vedeți, eu să știți că studiind nutriția am ajuns la concluzia că de fapt noi demonstrăm acum prin studii științifice ceea ce bătrânii, bunicii și străbunicii noștri știau de când lumea. Avem această informație noi. Vorbim de intermittent fasting. Wow, cea mai tare dietă. Păi eu știu de fasting. Știți de când trăiam mică fiind la țară cu bunica. Și era post negru. Care nu mânca nimic vinerea. Adică, înțelegeți, sau care a venit Hiromi Shinya, un cel care a trăit până în 2021 și și-a dedicat undeva la 40 de ani în studiul acesta al nutriției și efectul asupra organismului. El a venit și a spus, omul ar trebui să aibă 3 zile pe săptămână. Da, cultura japoneză, americană, că trăia și studia și într-o parte și în alta, preda medicina, spunea așa, 3 zile pe săptămână ar trebui să nu consumăm proteină animală. Ia auzi! Luni, miercuri și vineri, cum se obișnuiește la noi, în cultura noastră creștină. Mai mult, spunea Hiromi Shinya, să avem o dată pe săptămână, cel puțin, o pauză de 16 ore în care nu mâncăm. Știți cum erau la bunici? Sâmbătă ne pregăteam pentru ziua de duminică. Sâmbătă seara toată lumea se spăla, se curăța, lua cina și următoarea masă era duminică, 16 ore după ce mergeam la Sfânta Liturghie și după ce luam Sfânta Anaforă. 16 ore. Bunicii noștri știau asta, e incredibil. Dar n-a fost nicio cercetare științifică la vreo universitate celebră care să vină să le confirme. Dar interesant, și să știți că și neuroștiința acum se apropie foarte mult de ceea ce Sfinții Părinți ne spun și cultura noastră creștină are ca și informație. E uimitor, e fascinant, e atât de simplu și de firesc. Spre asta pledez eu, pentru că omul în această cultură a exteriorității, a plăcerii, nu mai are timp de reflecție, nu mai are timp de contemplație, nu mai are timp de să stea cu el, să se vadă de el, să se cunoască pe el și pierdem simplitatea. Ne-a transmis Dumnezeu toate informațiile astea pe care noi acum încercăm să ne dăm deștepți și să le împachetăm tot felul de termeni, că ar trebui făcut așa și așa când noi aveam toate informațiile astea de la început? Da, categoric, da. Sunt absolut convins de aceste lucruri. Nu venim, iertare, că sunt din mediul academic și sunt din mediul științific și merg aici și vreau să mă adaptez tinerilor studenți care vin extrem de mentaliști, dar foarte deschiși. Avem niște tineri minunați. Eu am niște studenți minunați la medicină și sunt onorată. Dar avem nevoie, dacă luăm Sfinții Părinți, ce ne lasă ei ca și îndemnuri în psihologie, este uimitor. Vorbim de niște virtuți, de niște valori peste care nu avem cum să sărim. Dacă noi ne întrebăm astăzi, așa cum spunea profesorul Daniel David de la Cluj, ar trebui să le știm și în momentul în care ne trezim din somn, care sunt valorile noastre cardinale. Nu știm mulți dintre noi. Nu știm și atunci e foarte greu, încotro ne îndreptăm. Dacă ați avea de ales între carnea de la bunici și vegetalele care sunt astăzi în comerț, ce ați alege?
Nu mă provocați și cu vegetalele din comerț, da. Să știți că eu caut să nu-mi iau vegetale din supermarket. Noi avem o piață a producătorilor locali și este absolut fascinant să mă duc în aceasta producătorilor locali și să mă duc la oamenii care au mâinile muncite și care au câteva produse și să cumpăr de acolo. Nu totdeauna pot să fac asta. Sunt plecată foarte mult, mănânc în localuri în care nu știu de unde provine. Dar avem siguranța că și acolo nu au dat cu azotat cu sacul? Te poți uita la mărime, la formă, știi? Dacă cauți un măr perfect, nu, s-ar putea să fie perfect cu niște costuri. Dar dacă cauți unul așa cum erau pe vremuri și mai... Nu există perfecțiune, doar la Dumnezeu cumva. Noi suntem într-o stare în care ne desăvârșim cu totul, zi de zi cumva. Da, mă întorc la întrebare, carnea cu siguranță din partea a doua de piramidă, de la un animal care crește într-un mediu natural, nici nu pot accesa. Bunicii noștri de câte ori aveam puiul tăiat? Îl tăiam sâmbătă și îl consumam sâmbătă duminica. Nu consumam în fiecare zi. Aveam porcul pe care îl tăiam în decembrie și ne adaptam unui metabolism la frig, dar vara nu mai aveam. Mergeam pe parte de... Mi-aduc aminte că bunica culegea toate frunzele verzi. Cine mai mănâncă ștevie, leurdă, urzică? Cine se mai duce după... Astea sunt, ne curățam sângele cu urzica pe care o consumam primăvara când dădea și care o culegeam înainte să cânte cucu, după care nu mai era bună. No, astea sunt lucruri pe care putem să le uităm, dar fi păcat. Deci asta înseamnă că fructele, nu știu, mănânci struguri în decembrie, nu prea e... Plătești un preț. Nu se mănâncă. N-am mâncat, stăteam de vorbă cu cineva și îmi spunea, n-ați mâncat roșii, mama de Paști, n-ați mâncat roșii. Păi de ce ai luat roșii acum? Că nu-i sezonul lor, mâncăm ceapă verde, mâncăm salată verde. Cred că e foarte important să înțelegem că nutriția are nevoie să respecte acest ciclu al anotimpurilor, să ne luăm după ceea ce avem în perioada în care trăim și aceasta să fie hrana noastră predominantă. Și în același timp să ne gândim că există foarte multe variante atunci când putem acasă, pentru că vine sezonul căpșunilor, pentru că să le punem într-o soluție în care să scoatem aceste pesticide. Sunt soluții gata făcute, există și oțetul și bicarbonatul de sodiu, există foarte multe variante, dacă dăm un search pe Google găsim. Și sunt eficiente? Absolut da. Și putem să vedem și ce peliculă rămâne deasupra. Ați vorbit despre afine și da. eu așa știam că sunt cam cele cu un conținut foarte mare de pesticide. Afinele n-au cum să aibă conținut mare de pesticide. Știți de ce? Afinele de cultură sau afinele de cultură sunt aici? E posibil. Nu m-am uitat niciodată spre afinele de cultură. La ele mă refer. Afinele de aici. Știți cât este de bogată țara noastră cu afine? Exportăm în țări din Europa unde se fac sucuri și le importăm noi. Afinele de cultură nu sunt o alegere, n-are rost să cheltuim bani pe afine de cultură. Cele care sunt în supermarket, să știți că nu sunt din România. Pot să vă dau un pont? Nu, da. Avem o țară super bogată în fructe de pădure. Găsiți o sursă undeva la munte care să vă aducă, așa cum mi-aduce mie, câteva găleți atunci când este sezonul și cu soțul meu nu există debate pe tema aceasta. Noi avem 3 sertare congelator, toate pline cu afine. Și vreau să vă spun că pe un slide la profesorul de biochimie, acum iarăși mă apropii de medicină, scria ceea ce produce în corp, ceea ce se întâmplă în corpul nostru când consumăm afine versus statine, care știm că se dau și se prescriu într-un mod cumva necontrolat în țara noastră și nu numai. Ce efect au pe termen lung? Și vreau să vă spun că afinele sunt la nivel cognitiv, la nivelul sistemului de curățare, la nivel de rinic. Nu mai vorbesc de boli de inimă. Există un studiu care ne arată că un consum de afine regulat scade cu 32% procentul de a face o boală cardiovasculară. 32% redus riscul de infarct miocardic prin consumul acestui aliment funcțional, afine. Și atunci merită să găsim o sursă, să dăm niște telefoane la oameni, pentru că dacă ne punem în intenție, cu siguranță reușim. Să găsim o sursă care să ne aducă niște găleți pe care să le punem în punguțe și pe care să le consumăm. De atât de comod să mergi la supermarket, să fii cu este această, mă întorc la această cultură a acțiunii imediate sau a plăcerii imediate. Toate avem nevoie să fie curățate, să fie luate cât mai ușor de preparat, cât mai ușor de pregătit, cât mai ușor să le găsim pe toate, dar plătim un preț pentru aceasta. Ar fi bine să ne gândim la lucrurile astea. E un preț. Vorbeați mai devreme despre post. Și vorbeați chiar despre postul pe care îl făceau bunicii noștri din rațiuni religioase. Ce părere aveți despre postul care este făcut înainte de o sărbătoare mare, cum ar fi Paștele sau Crăciunul? Niște săptămâni de post
Iar după, în momentul în care a început sărbătoarea, îi dăm cu carne grea și cu tot ce este mai rău. Și ce urmează apoi? Salvarea, urgență. Astea sunt niște cazuri. De ce mergem spre cazuri? Eu aș zice că postul este pregătirea pentru o mare sărbătoare. Excesul de după vine cumva într-o stare de sărbătoare. Am fost întrebat odată ce mi se pare unde mă găsesc cel mai luxos moment din viața mea și mă pot gândi la o insulă, nu știu pe unde, dar să știți că nu este despre asta, este despre a fi la masă cu cei dragi, a bea un pahar de vin, a mânca produsele tradiționale într-o zi de sărbătoare. Nu găsesc că e ceva mai sfânt și mai luxos pe lumea asta să mă pot bucura mai mult și să mă încarc mai mult. Da, cred că ne bucurăm, e important să fim cumpătați. Eu tot timpul zic să nu mâncăm toate proteinele. Dacă mă întrebați pe mine, de exemplu, eu n-am gustat deloc lactate. Am gustat din preparate pe care le-a făcut mama cu carne, dar n-am gustat deloc lactate, ca să pot să echilibrez un pic. De altminteri, la evrei se și spune că atunci când ai o proteină animală, e bine să fie doar una, nu să ai și ouă și brânză și carne împreună la o masă. Sunt combinațiile o mare problemă? Pot să fie, da, pot să fie, pentru că am plecat de la simplitate, ne-am dus în a complica foarte mult și a ne dori foarte mult să mâncăm la o masă. Cred însă foarte tare că atunci când suntem în programul de funcționare, de muncă, avem toate treburile de făcut în fiecare zi, nu avem nevoie să sărbătorim, nu avem nevoie de desert în fiecare zi, nu avem nevoie de ceva dulce în fiecare zi, nu avem nevoie de nu știu câte fructe într-o zi. Astea sunt lucruri pe care le căutăm în această nevoie de plăcerea gustului, dar nu sunt firești. Vorbeam despre post și vă mai întreb un singur lucru despre asta. E un subiect care mi este foarte, foarte drag. Sunt persoane care dacă nu mănâncă, nu știu, câteva ore, devin foarte irascibili. Da. Ce se întâmplă totuși în creierul omului? Pentru că, într-un fel, este benefic, pe de altă parte, îi provoacă niște stări. Da, este această provocare de a ne adapta. Fiziologic se întâmplă o nevoie, o cădere de glicemie, de exemplu. Și ce se întâmplă atunci când îmi scade glicemia? Mănânc pe toți cei din jurul meu, adică e clar. Da, sau ce se întâmplă la o persoană care are diabet? Știu persoane, cu siguranță cei care ne ascultă cunosc persoane care au diabet și care uneori sunt extrem de recalcitrante și parcă nu te poți înțelege. Este fiziologia și trebuie să înțelegem asta. Eu cred foarte tare în schimbare. Vedeți, munca mea cu copila mea, pe care un copil care cognitiv nu este la nivelul nostru, a înțeles că zahărul nu este bun, înțelege că poate să existe o rânduială și dacă ea înțelege, eu n-am nicio îndoială că oricare dintre noi ne dorim schimbare, putem să o facem. Nu te simți bine, ok, începi să te hidratezi, mai bei un pahar cu apă cu lămâie, te hidratezi, guști ceva, crești timpul și ajungi încet, încet cu intenția pe care nu o pierzi, cu voința antrenată. Voința este, iarăși, avem nevoie să ne antrenăm voința. Noi nu putem fără voință. Nu-i totul o plăcere și o tabără de vară viața asta într-un hamac. Este și asta, vara sau în vacanțe. Dar nu e despre asta. Noi nu creștem în virtuți, în stare de bine, în stare de sănătate, satisfăcându-ne imediat plăcerile. Deci e un antrenament, dacă vreți. Mă antrenez să pot să postez, mă antrenez să pot să măresc intervalul orar între mese, mă antrenez și o fac tot mai bine de la o zi la alta. Sunt atent la mine cum mă simt. În momentul în care reușim, e foarte interesant, suntem foarte fain construiți. Apare așa o bucurie, o satisfacție. Știți, când schimbăm ceva în corp, în toate arile vieții noastre schimbăm mult mai ușor. Devii mai încrezător, ai mai multă putere. Și e fantastic cum primim aceste resurse. Doar să ne pornim. Compensează o alimentație perfectă o viață extrem de stresantă? Nici într-un caz. Nu. Ne duce și mai tare. Dacă vreți, mă gândesc acum la o compulsie în direcția aceasta. O viață echilibrată înseamnă nu doar mâncare, înseamnă un echilibru în relații, în primul rând, că viața noastră este foarte mult despre relații. Relația pe care o ai cu cei din jur, cu părinții, cu familia, cu colegii, relația pe care o ai cu tine, ca să ne ducem mai apoi la relația pe care o ai cu Dumnezeu sau fiecare în ceea ce crede. Dar sunt oameni de afaceri care au un program infernal, nu au timp de nimic, nu au viață și totuși mănâncă sălățică, mănâncă nuci, mănâncă perfect. Mănâncă super controlat, super ordonat și e minunat că se întâmplă asta, au grijă de ei. Sunt într-un proces, cu siguranță, suntem foarte mulți într-un proces de cunoaștere a noastră și înțelegem că un orice om pe care îl urmăm, așa ca model, dacă e să ne uităm la noi în țară sau în afară,
toți au grijă, în primul rând, în baseline de alimentație. Dacă vrei să faci lucruri mărețe, dacă vrei să fii creativ, dacă vrei să fii un lider apreciat, ai nevoie să ai grijă de tine, să te cunoști pe tine. Acum, cred foarte tare că acești oameni au și acest echilibru sau își dau voie să echilibreze munca intensă cu perioade în care se relaxează, cu perioade în care se conectează cu cei dragi și de aici se încarcă foarte mult. Cum ar trebui să se alimenteze un om care muncește mult fizic, spre deosebire de un om care nu muncește fizic, însă își supra-solicită creierul? Da, era un studiu făcut unde e nevoie de mai multă apă, de exemplu, la o persoană care face un exercițiu fizic moderat sau la o persoană care lucrează intens cognitiv. Mai multă apă avem nevoie aici, la partea cognitivă. Este foarte interesant pentru că avem nevoie de un alt tip de aliment. Deși nu elimini prin transpirație. Nu elimini, nu. Vedeți? Nu ne avem nevoie doar de 1700-2000 de calorii. Noi avem nevoie de mult mai multe calorii ca să funcționăm, pe care le luăm și din soare, din aer, la nivel energetic. Noi încă avem multe cumva, dacă vrem să le descoperim și să rânduim. Cred că foarte mult contează, vedeți, e discuția aceasta, micul dejun, da sau ba. Dacă ai o muncă fizică intensă, cu siguranță micul dejun este foarte bun, valoros. Și dacă ai o muncă intelectuală și ai o rânduială, micul dejun poate să fie de folos în momentul în care mă abțin de la ciuguleli și gustări 4-5 ore. Cred că e foarte important. Dacă e să ne gândim la nutriție, luați cu voi piramida aceasta pe care v-am prezentat-o de la George Skinner și încă un lucru esențial. Omul nu are nevoie de 3 mese și 2 gustări. 3 mese și 2 gustări sunt pentru sportivii de performanță, sunt pentru copii în creștere. Vă rog să mă iertați, dar nu avem nevoie. 2 mese plus o gustare sunt suficiente sau 3 mese într-un cadru în care noi funcționăm ca o mașinărie. Nu este greșit să ne gândim că și mesele la ore fixe poate să fie de mare ajutor organismului. Gândiți-vă cum funcționăm. Și atunci aș vrea și asta să luați cu voi. Nu suntem nici să ciugulim, nici să gustăm, nici să... Eu am mereu această vorbă, am mâncat și învăț oamenii cu care lucrez, am mâncat, mă spăl pe dinți și nu mai servesc nimic 4-5 ore. Asta înseamnă, de fapt, stomacul nostru nu este un organ care să stea plin. El are nevoie să proceseze prima fază de digestie, după aceea avem nevoie să asimilăm nutrienții și mai apoi să evacuăm. Dacă noi ciugulim, noi luăm gustări, de fapt împiedicăm exact al doilea proces cel mai important din digestie, asimilarea nutrienților. Și de aici o epuizare energetică și de aici o carență pe care nutrițional ne facilităm așa. Suntem la final, dar totuși aș vrea să vă întreb, pentru că noi am discutat despre alimentație, dar nu doar despre alimentație. Ce îi îmbolnăvește mai mult pe oameni? Alimentația sau restul lucrurilor din ceea ce înseamnă stil de viață? Aș fi preferat să mă întrebați ce ne face sănătoși. Acum, ce ne îmbolnăvește? Cred că foarte mult felul în care, și mă gândesc la mine în primul rând acum, felul în care gândesc, gestionez emoțiile, felul în care îmi gestionez stresul, sunt rezilientă sau nu, cred că lucrurile acestea ne îmbolnăvesc. Alimentația este factor important, dar în momentul în care începem să avem această cunoaștere de sine, această atenție asupra noastră, începem să avem atenție și asupra alimentației. Ele merg cumva împreună, mână în mână, da. Și dacă e încă un lucru care dați-mi voie cu care să rămână cei care ne privesc, este acest exercițiu de câteva minute de introspecție și reflexie interioară. Hai să facem fiecare dintre noi, în fiecare zi, o pauză pentru ca sistemul nostru nervos autonom nu să se formateze creierul nu doar prin exercițiu, stimulare, ci și prin relaxare. Omul de astăzi, suprastimulat, are nevoie de 3 minute, sunt studii multe, aș putea să vă spun, studii multe care vin și ne spun ce se întâmplă în 3 minute în care pur și simplu stai, nu-ți eliberezi mintea de gânduri, ci doar îți dai seama că ai o minte care gândește. Și ai foarte multe gânduri, unele ciudate, unele plăcute, doar să le vezi și să stai în liniște cu tine câteva minute. Vă mulțumesc mult de tot pentru sfaturi, pentru discuția plăcută. Cred că oamenii vor aprecia foarte mult lucrul acesta. Vă mulțumesc pentru prezență și cu siguranță ne vom revedea. Nădăjduie să fie de folos și să luăm cele 3 puncte pe care le-am spus cu 1, 2, 3. Mulțumim frumos! Vă mulțumim și dumneavoastră că ați rămas cu noi până la final. Mulțumim Concelex pentru locație. Vă aștept să interacționăm. Numai bine!
Emisiune susținută de Hills Development, dezvoltatorul cu peste 10.000 de locuințe construite în București.